Salut! Salut! Bine ați venit la BTL Club! Noi astăzi cu Betty vrem să facem un challenge care se numește Teddy Moose Challenge. Da, Betty? Da. Și acum Betty, cu ochișorii închiși, va trebui să ghicești gusturile la acest mus, da? Noi când am cumpărat acest mus de la magazin, am crezut că el este făcut 100% dintr-un anumit fruct, dar de fapt aici sunt niște amestecuri de fructe și de aceea lui Betty va fi un pic mai greu să ghicească gusturile la aceste musuri. Sperăm că Betty oricum se va descurca. Îi va fi foarte greu, dar sperăm să se descurce. Da, Betty? Da. O să vedem. Nu o să fie greu. Consider că nu o să fie greu, da? Da. Sperăm. Eu tot vreau ca tu să fie greu cum al iau, cum al beau. Da? Bine. Hai să vedem. Eu am zis că o să-ți fie greu să ghicești. Iată, primul gust la noi este un mus de banane, a doilea este de căpșuni și a treilea este de persici. Și acum tu, cu ochișorii legați, va trebui să le ghicești. Da, dar dacă nu o să le ghicești. Nu e nicio problemă. Bine? Da. Să încercăm? Haideți, Betty, să încercăm, să vedem dacă ghicești. Da. Hai! Îmi pare că n-ai să ghicești. Așa ghicești? Hai să vedem. Ia el repede să nu vadă. Ce gust este ăsta? Este din banană. Ești sigură? Da. Bravo! Am ghicit? Ai ghicit. Am ghicit? Da. Una ai ghicit. Hai mai departe. Da. Asta este din persic. Este din persic, ești sigură? Da. Corect, bravo. Chiar ești bravo, nu m-am gândit că poți fi atât de bravo. O să ghicești și pe aceea? Da. Este din banană. Am vrut să te păcălim, Betty. Bravo, ai ghicit. Hai mai departe. Știam că poți să ghicești. Ia să vedem. Asta este din căpșună. Îmi pare că nu e corect. Sau e corect? E corect. Hai încă o încercare. Ia acum să vedem. Este din căpșună. Este din căpșună. Tu după gust te termin sau tu vezi pe acolo? Bravo, Betty, le-ai ghicit pe toate. Ești chiar foarte bravo. Nu ne-am gândit că poți fi atât de bravo. Poți să scoți deja aceea de pe ochi. Ai avut dreptate. Cum de-ai putut să le ghicești? Așa? Așa? Așa ești bravo, da? Da. Bravo! Chiar nu m-am așteptat să fii atât de bravo. Dacă v-a plăcut video nostru, Puneți like și abonați-vă la canalul nostru YouTube. Pa! pa!